Primește, Maică Sfântă, rugăciunea mea, pe care ți-o trimit împreună cu toți cei ce citesc în clipa aceasta aceste cuvinte. Nu lăsa neîmplinite dorințele mele și sărmanele mele nevoi, ci lucrează Tu la înfăptuirea lor prin puterea Ta, cea făcătoare de minuni. Fecioară aleasă, buzele mele laudă numele Tău cel prea curat. Ochii mei se luminează la vederea chipului Tău cel neîntinat, iar sufletul meu se liniștește atunci când mă rog Ție. Maică bună, când va fi să alegi pe cei pe care să-i binecuvântezi cu minunile Tale, adu-ți aminte de lauda mea și de toate dățile când cu nădejde m-am rugat Ție. Tu ai fost de atâtea ori scăparea mea la vreme de încercare și la Tine am alergat de fiecare dată când grijile au năpădit asupra mea. Căci Tu nu lași neajutați pe cei ce la Tine caută alinare. Nici nu îți întorci chipul de la cei cu credință neprefăcută. Ai milă de mine, Maică, și iartă-mi rătăcirile. Smerește-mă și fă-mă să merit toate comorile pe care le trimiți în viața mea și copleșește-mă apoi cu miracolele Tale. Amin. Maica mea din ceruri, cea care mă ocrotești și mă mângâi și mă alini atunci când inima mi-e întristată, cea care ai născut pe Fiul Tău pentru ca să ne mântuiască El pe noi, cei cu păcate, ca să elibereze de întuneric sufletele noastre și ca să ne îndrume înspre pace, înțelegere și fericire. Primește, Tu, Fecioară, această rugăciune și umple-mi inima cu bucuria cea izvorâtă din iubirea Ta, cea fără de margini. Apără-mă de cele văzute și nevăzute ce caută să mă ispitească și să mă depărteze de la credință și de la smerenie. Nu lăsa să își facă loc în viața mea nici vrăjmășia cea neliniștitoare, nici mândria cea aducătoare de pierzare și nici deznădejdea cea deșartă, ci ține-mă în putere trupească și sufletească și îngăduie-mi să Te pot sluji, lăuda și slăvi în tot ceasul și în tot locul. Dă-mi Tu blândă înțelegere a celor ce până acum mi-au fost de neînțeles și ajută-mi, Măicuță bună, să împlinesc cele ce încă mi sunt neîmplinite, căci numai cu îngăduința Ta se înfăptuiesc toate, Maică, iar ce Tu îngădui în cer, pe pământ nu primește împotrivire. Amin.